Bine v-am găsit la un nou videotip. Astăzi sunt alături de David. Salut! Și vom da 1v1 cu el. Să vă arăt aici profilul lui. Acesta este profilul lui. Așa. Iată din sezonul 8. Da, ele sunt mai bun ca mine, deci trebuie să mă bată, dar să vedem ce se întâmplă. O să facem un custom. El face un videoclip aici, dăm să băgăm 1v1. Mă scuzați. O să băgăm 60 de mă duc minute. să bat, mă duc să beau apă, mă scuzați. Vreți o să băgăm 60 de minute, ca să știi. Și 200 viață. Mă, să vezi ce fază tare. A înghețat ăla. S-a făcut țunțul, nu mai pot să bei apă de acolo. Da? Da, bă. Scuzați-mă, băieți. M-am dus să beau apă, dar s-a înghețat apă de la robinet. Dar s-a înghețat ăla, s-a făcut țunțul și nu mai pot să beau apă. Gata? Mă duci. Hai să-i dăm. Să dă o olă. Hai să-i dăm. Mă face episodul o olă. Șoare. Unii oameni, uite-te și tu la ăsta face de 12. Max Nabi făcea de 1 chiar. Eu m-am băgat aici, iau cau. El este aici. Eu mă bag în pătură, băi. M-am băgat în pătură. I-am dat în tutie, dar mi-a dat cel mai mult. Prin tutie mi-a dat, tale, tata, te răspus. Bă, tutie, tu, mă. Vezi, mi-a dat cel tutie. I-am dat, bă. Să vedeți ăștia să joace. Vezi, dacă să-mi spuneți, Da, face și el un videotip, este pe aici pe lângă mine. vezi, să-mi spuneți ce om face pe la voi telefoane, sau dacă sunteți din Alexandria, să-mi spuneți cine face telefon și cine e priceput cu touch-ul cu ăia, că nu mai merge touch-ul pe telefonul meu și Vezi, e destul de bine. nu mai merge touch-ul. E viața destul de bine, de o să mă bată. Vezi, până la urmă nu trebuie să vă supărați pe el, că aia e. Până ce da. El am lăsat 14 minute. Că unii oameni mă joacă și mai prost. Vă dați seama. Ui, Nu e vina lui că nu poate el să joace foarte bine. Nu e vina lui că nu poate să joace bine. ai pus mai multă viață? Am pus 200. Nu e vina lui că nu poate să joace. Și nu e vina noastră. Există unii mai buni decât el. Uite, și decât mine mai există. De exemplu, Vermi e peste mine la nivel. Și nu poate mereu. Dar nu trebuie acum să o supărați că nu câștigă el. Până la urmă e un videoclip. Vă dați seama. Dacă era live, mai știam și eu, dar aștept mereu pe live să trec acolo.
Vestind, nu mai luni. stabilind. Fiți atenți, luni ne vedem pe live pe Trovo, frumos acolo. Avem live cu stand-up 1v1. Am 105 în viață. Am 0 glanțe la asta. Am 13 viață ca idee. Am putut să-i salvez, vă dați seama. Aici vreau să fac și eu un kill cu pistola. Ata l-a ajutat cu pistola? Dar nu m-a lăsat să fac și eu un kill. Aici Băieți, mi-a dat un tapi incredibil, mai am 6 HP. Mi-a dat un tap acum joc cu Naka. extrem de bun. L-aud, băieți. Nu știu, atât lovesc de ce jutam la tapuri. Joc cu FS-ul. Vedeți, el este foarte bun. Da, o să vedeți cum o să mă bată cam rău. Dar... Unde mai mă tu, mă? Se ascunde unde? Unde? Băi, nu trebuie să vă supărați pe el. Însă să încerc. Ce sunt pe Da, n-a mers. Tu ai skin-ul ăla, mă? Da, l-am și pe ăla, l-am tu. El nu mi-a pitat. Mie mi-a pitat. Când se adaugă pe S, mi-l dai mie? Da, mă, ți-l dau ție. Pe 0,23 gold? Da, dar nu prea pot să-l vind. Pe bune zi, tatu, mă. Păi nu văd, când se bagă PS-ul. Când se bagă PS-ul nou. Da. Băieți, atunci am încercat să fac tot ce pot, dar aveam 6 HP. Ce puteai să zic? Eu vezi, n-am mai vorbit. Sunt destul de concentrat aici. Sunt destul de concentrat și încerc să fac voi minuni. Încerc să o fac. Băieți, joacă foarte bine. Încerc să o fac minuni mari. Dar nu prea pot să o fac. Deci mi-a dat acolo o bultă și tap și bultă. O joc cu FS-ul. Deci, la uite, trage, dar nu știu de... Ți-am dat hit? Prin aia? Da, mă, da. Mi-a dat la 167. Deci, poate facem remontada. Îl țin pe el în sniper. Mă cheamă regele Ghost, regele Good.
Ghost. El îl cheamă Regele Dold. Regele Good, bă. Regele Dud, am decis eu numele, mă scuzați. Adică nu, Regele God. Am dat eu? Uite? Mi-l dat pe ăla? Da. Dacă încerc să joc tot mai bine, dar nu prea pot să fac multe chestii. It's... Era să rămân dacă se bată. Sunt pe boss. Unde trage? Eu sunt pe B. N-ai tu. Sunt fix în casa aia. Eu. Trec din casa aia. Bă, am verificat acolo. Chiar credeai că sunt acolo în casa aia? Raud de Da, eu că încercat să dau la ăla, dar n-am putut. am luat prin cutie pe aici, aveți? Deci, mă stăță că n-am mai vorbit, dar am fost concentrat. Deci, ce-mi dă damage. Deci, mai 7 gloanțe. Am dat un hit. Aoleu, mi-a dat un I-am dat la mă, băieți. Mi-a dat lamă. Deci, nu mă așteptam să-ul de sus și vine de sus. Mă așteptam de jos. Spate. Bun, n-am murit. Da, băi. Bă, dar cum, bă? Aș de 28 de damage. Cum așa ceva? Cum așa ceva? Cum să o bat așa ceva? Cum? Te-ai uitat! Te-ai uitat că eram aici, nebunule! Nu spune. Deci, ți-am dat toate hiturile de pe seama și atât de bine zici studiul ăsta. Nu mai știu, bine să mai dau la mă. Egal. Am încercat să răstimă. Dar premierele.
Unde ți-am văzut solo mai 2 secunde. Deci a ieșit direct și mi-a dat apă. Am ieșit direct, bam! Hitul ăla, Blanau. Să late bagă, omul. Nu știu ce tot îți. Nu, a trecut de mine. Ba, măi! Se apropie! Bă! Bine! S-a dus în zona greșită. Bun, bun. Opa! Deci ți-am dat 1000 de hituri, nu moale. Mai găsit! Mai găsit, du-te naibii! Bă, stăteai tu alba pe afară, mă sus, vezi. Ești mai... Bă! Bă! Aici vrei să vii. Tu nebunule. Eu am încercat să-i dau o lamă, dar tot nu puteam să rămân, am încercat să-i dau o lamă. Acum! Deci am dat 150 de metri, n-am murit. I-am spamat hidul. Dacă vă întrebați de ce avem atâta multă viață, mi-a bădat David aici mai multe, ne-a bădat 200 HP. Da. Văd că... Cred că îl aud, da. Nu știu unde e. Opa! Nu, ce m-a speriat, băieți. I-am dat-o. Deci i-am dat tap, 6 hituri în buntă, nu moale, zici că e invincibil. Bă, ce mă știe ce-mi dă hituri? Vreau să-ți fac feriță de-aia. Păi ce joacă? N-ai cum să mă vezi în casă de sus, sus acolo, dacă te urci pe aia. Mă vezi? Da. Acum? Da, te văd. Mă vezi? Da, da. Îți văd pistolul. Mă vedeai? Da, mă. Mâine sau poimâine să postezi Tetul Roblox sau Minecraft. Aveți un Roblox sau Minecraft, o să încerc să postez cel mai mult. Dacă vreți, poate să luăm. Da.
Am încercat să-i dau la urmă. Na, să ține bine. Mamă, e în spatele meu. E în fucking spatele meu. Se apropie. Băi! Hu, e... Mamă, l-aud. Mă. Aaa, ce mă fraier. Bă, 84 de kg. Nu mă vezi? nu. Unde e? Nu știu de asta n-am mai vorbit. Mă, unde e, băieți? Că nu-l văd. Bă, ce tălol mi-a făcut. Uite, ce-aș tu la baltă? Nu știu ce are. Am încercat să-i dau pistol, dar așa ce-am dat bine, 148. Nu mai merge taciul ăla să-i mai bag parola. Ți-am dat hit până ăla. Deci ți-am dat tap, i-am dat un hit în burte, de ce nu moale? Unde e? Bă, dar cum mă vezi tu, mă, din casă de acolo, mă? Mă, Am încercat să-i fac ceva, dar avem 46 pe tăgă, ții minte. știm prin acolo până acolo, că te aud. Prin spatele meu, Unde ești? te aud Tu zaci, pe mă. lângă mine. Mă, unde e ăsta? Iar te aud. Dragi, Unde e? mă. Unde e, mă? Ce făceai, bă, tu batul ăla acolo? Te-am și eu. Ia. După mine mă vezi în casă. N-ai cum să o vezi. Mă vezi? Te văd. Ia. Unde? Ia ridică pe sus. Gata. Te văd. Te văd, mă, un pic. Îți văd piciorul. Zic, băi! Cât ți-am dat? I-am dat 50 sau 40. I-am dat 42.
beți și nu am ce să fac, dată mă bate. Beți mi-a dat. Nu să-i dau ăla, mă. M-am dus, am plecat, gata, am fugit. Să nu afli. Spate! De unde mă auzeai? Dar tu mereu vin, ca să-i obicei să vin în casă mereu. Păi da, tot știu unde ești. N-am mers, bă. Beți, am încercat să-i dau hida. Nu am avut ce. Nu știu O tu. joc puțin cu AVD-ul. Nu știu tu joc atât de bine. Oh. What the fuck? Eram în spatele tău. Eram în fucking spatele tău. Nu mai văzut. E instalat acolo un hit, beți. Unde e ăsta mereu, băieți? Mă știu și ăsta nu am mai vorbit. Vreau să-i dau la mine, băieți, dar am încercat să-i dau după dat. Așa că tot mi-am dat destul de multe lame. Mă, tu să-ți vezi, am activat toate astea pe aici. Și? Eu gata. Ne-am găsit locul. Bă, de asta te-am pierdut să ia timp. Da, poți să cauți cu vrei. Deci, ce joatul meu? Mi-am dat o lamă, acum mai lipsește într-o lamă să-i dau beți.
i-a dat la o din nou, băieți. Ce mă distrez. Îmi doar puțin hăște. Facem o săritură. Bun, te-am fraierit. Te fraierisem puțin. Bun, așa. Te sus din casă. Trixisti! Bun! Sărim aici, facem un trixisti. Aici, ba. Băieți, ăsta se joacă să face televiziuni. Dar nu mai înțeleg nimic. Nu mai înțelege nimic când le face pe astea. Suntem în casă aici. Deci nu înțeleg ce am dat hitul mai încete, da? Facem niște trixistiuri. Trixisti, bum, bum. De aici, bum, bum, bum. Aoleu. Deci am dat numai lame. Ne urcăm în casă repede. Ia-ne repede, repede. Bum, trixisti. Deci am dat 108, deci mai trebuie să-i mai dau încă o lamă și-l bat. Trixisti, bum. De la aici, aici. Popa, popa. Deci 125, mai trebuie să-i mai dau încă o lamă. Deci eu mai mult joc o lama. Da, știu. Hai. Trixisti, bum. Te-am făcut acolo. Trixisti, bum. Îți ăștia joacă stand-up sau ce face? Da, nu mai înțeleg. Băieți, sunt bine pe trixisti. Wow. Am dat niște hituri de alea acolo. Am dat aici de alea de control. Trixisti, bum. 360. Bum, iară. Mă oferesc de hituri. Hai. Îl aștept să vină. Trixisti. Facem aici, bă. L-am fraierit, bă. Bă, dar ce faci aici? Am fost păcat lui. Bun. Mai trebuie să-i mai fac încă un tilturama. Mamă, deci, bă, te fraierie. Unde băieți acum? Că trebuie să-i dau turama. I-am dat puține hituri acolo. Bă, m-am 17. 17. Da, puține. E timpul cu lama. Tu. L-am mai zis? Un hit? Trixisti, bam, bam, am fraierit. Aoleu. Deci, am încercat prima dată, dar mai aveam 7 HP. Deci, stau bine pe trixisti. Până ăsta mai telițiști, știi, aproape. Adi? Niște hituri? L-am fraierit, bun. Bă, ce face? I-am dat... Mamă, mai avea 2 HP. Haide. E da? Timpul să nu te mai autolama. Deci am dat acolo, de-aia m-am oprit, vreau să-i dau lamă. Stau bine pe trixisti. Adi? Haide. Și l-am fraierit acolo. Trebuia să-i dau lama acolo direct. Bine, ți-am dat acolo. O duc așa, aici. Și l-aștept. Hai. Jos. Haide, mă. Și acum pusesem cu lama. Bam un hit. Bam un hit. Bam.
Băieți, am încercat să-i facem o. Ia pleacă de aici tu. Hai. Ce bine joacă! Vezi? M-a salvat asta. Fac niște tricks de-astea. Nu că trage până la urmă. Pentru că așa. I-am făcut-o, bum! Am scos lama. Și i-am dat-o. Mi-ai dat-o până asta, nu mi-a dat. Ieși? Aici la ăsta, la 350. Nu salvează asta. Suntem aici pe bes frumos. Sus. Și când apare, bum! Poate, așa. Am înțeles că vine pe sus și altul felicit știul. Și iar vin. Acum. Da, mă. Te omor cu lama. Da, mă, da. Da. Opa, Trick 60! Bă, dar ăsta în ce să trede în stand-ul? Opa! Bă, dar ăsta în ce să trede? Te nu mă faci o nimic cu el. Opa! Aoleu! Dă-te, n-ai. Ăsta joacă stand-up sau ce joacă Acum aici? începem cu lama. Tu. I-am făcut așa. De 2 ori așa. Bum! Ba! Bă, ce mi-a dat-o? Am dat cu lama acolo. Mă trebuie cu pistolul să-i dăm. Trebuie cu pistolul să ne bun. Pistol, ăsta a fost tata. Ne pregătim pentru Trick Tu. Bă, dar... ăsta. Bă, dar asta în ce să joacă? În 360 sau stand-up? Te nu mă mai da nimic. Bă, dau lift. Opa! N-a mers. Facem un Trick Stăm sus. Nu, pe ce să faci? Să stai acolo tot meciul? Nu. Ia nu vin, aici stau. Acum? Să mă. I-am dat-o la atunci, aveți acolo. Acum îi dăm cu lama noi. Îl așteptăm la Trick 60. Ei! Lamă! Nu mai aveam frate la mă, ia dată. Veți, acum îl țin numai în Trick 60-uri. Tu. Dar uite, astea nu sunt 360-uri. Astea sunt hit-uri. Veți, aveam 18 HP și pomul meu îmi zice că îmi dă one tap. La brana, deci trebuie, dacă vine pe aici, uite, 60, bam. Da, mai e și varianta cealaltă. Veți, el toată numai ta. El dă ca Milogul. Din prima, bam, el nu dă ca să dea și el one. Așa se joacă. Nu cum
dai tu acum. Eu la final joc chill. Joc. Dar tu direct. Nu. Băieții nu știu ce aleg. El cred că nu vrea să dea și el one tap. Asta e mai mult pentru antrenare. Uite, vedeți, mai dai în cap, mai dai în burtă, așa, nu mai cap și burtă dai. Dacă faci chestia asta. Dar dacă faci cum dai el, la început. Știam. Mă, tu nu vrei să joci cu stare. Eu joc tryhard. Hai. Mă scuzați, vezi. Nu știu ce alegi, nu știu ce l-a putat acum. Habar n-am. Nu știu ce să trece de nu m-a clipit Stioli. Deci stăteam să întâmplă la almă, dar el dă bine. Unde ați uitat? Fac 100 de kill-uri? Oare? Că am cel mai tare BMW. Păi normal că am cel mai tare BMW. Am 90 de kg. Tată! În spate de aici vine. Mă scuzați, vezi. Te țin un hit-uri cu digelul. Acum. Dă-te la Dumnezeu, tu didă-lui eu joc la mă. Bum! WhatsApp-ul ăla. Stop. Am 4, am 18 HP și tu zici că-mi dai WhatsApp. Păi normal că am cel mai tare pe Bă, dar taci odată. Mă scuzați data să ne aude lutul pe fundal. Nu vezi, sunt 44. Mi-ai dat și double și cap și burtă. Și tu, Didelu. Am dat Free Fire.
Am făcut 360, dar nu. Oare mă lasă să fac 100? Oare? Să ascunde ca orice fetiță acum. Da. Băieți, nu lasă să faci 100. Că toată lumea să facă 100. Da, sigur, să ascunde ca o fetiță. Că normal, că am cel mai tare. Tata ciudată! Oh, deci nu știu dacă pot. Dar te față e 100. M-am făcut 100. 100 de kiluri, bă! Oare 101? Da, mă, 101. Deci... Bine. Eu aici stau. La mai agidantită și perfectă. La mai blană. Am acum la 15, vrei? Dar cu lamă? Bine, mă. Veți, am decis tu, David, să facem doar tu lamă. Da. Bum! Haide? Yes. Am încercat să-i Vezi? facem. 360. Pare rău. Veți, sper să nu... Bă, să ne dăm Nu și fără, da? Veți, sper să nu înceapă acum tot stiolile. Te-a dat până aia, nu? Nu mi-e dat. Aoleu. Păi normal că am cel mai tare. Bă, da, ciudat, tu. Vezi, a început. 360. În perioada lui de glorie. Glorie. Gata, bă. Gata, băieți. Gata, băieți. Păi, nu. Atunci am început eu tot 360-urile. Mai spui și tu, da? Hai, Haide, haide. hai tu. Mama, mi-am dat taptula, mi-am dat 167. Mi-am dat bursul. Mai am 21 HP ca idee. Veți, stați unde? Nu, sunt în casa sus. Ah. Bun. Hitola. Au, E dublară! what the fuck mi-a dat? Hop! Bum! Bum! 360 am dat atât. Am început și eu, băieți, cu
360 Liletu, tot ce trebuie. Bum! Bum! Ah, băieți. Vezi, încep. Bum! Încep hiturile din nou la armă. Încep iar alea bune. Băieți! Mă, băieți, s-a spawnat lângă mine, n-am ce să fac. HP. 91 avem eu. Da, îi dau un tap la mașină mult ciudat. Doi de final de la VP? Doi de final de la VP și lama? Da. Uite fix acum. Vezi, m-am decis tu, David, doar AVP și lamă să jucăm. Eu joc doar la VP, tu? AVP și lamă, pe amândouă. I-am dat acolo 2 hituri, dar am dat pe amândouă un picior. Hai să jucăm numai pe aici. Unde E. da, Uite, poate fatele montada. Vezi? Vezi? Am activat acolo lama. Salut! Văd! 7 HP! 7 HP! 7 HP! Mă scuzați să vă pup violețile. Mama, 7 HP are. Și acum lama puternică pe zonă. Bă, băieții! De? A, băieți, am încercat să-i facem. Va, acolo. Unde să vezi? Ah, băieți, nu te... Oare am pus și eu să fac un 80? Nu știu, nu cred. Băieți, nu te tapă nici 80. Bă, dar tampează acolo și n-am ce să-i fac. N-ai? Chiar n-ai? Chiar n-am. Bă, n-am ce să-i fac. Stai acolo, tău fritos. Iar o glanțe tot. Mamă, ți-a schimbat repede. Mă, ia stai acolo, bă, dar ce faci acolo? Stai acolo, mereu ta fetița. Mamă! Ce tragic. Bum, e de double. Era fix în double. Era unul meu. Omul meu era fix în double. Bă, Da. Cât mai ai? 105. Bă, băieți, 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 băieți! Bă, ce stai acolo? E frită rău, mă! Băieți, era 1 HP, băieți!
înapoi faza, tu tângeram 1 HP. Pe unde vă zic? Dați înapoi faza. Mergeți la celălalt, am venit pe unde n-aveam voie. De la frăstat. Ba, să nu mai vii pe unde n-ai voie. Bine, dar întâlnit la tatu. Hai peste 80, hai 80. Mă scuzați aici, dar să stau să am peste. Bă, hai 80, hai 80, hai 80, hai 80, hai 80. Mă scuzați, dată vă bubui timpanele. Da fetița acolo! Da, fetița, tu vorbești. Da. Ia te-ai dus pe acolo. Da, mă, da, ia-l mă după acolo. Vezi? Băi, să fac 80 sau nu mă lasă! Nu mă lasă, bă! Nu mă lasă! Numelo! Te laud! Bă, ce da mi-a dat 449! Wow, nu te pot! Bine hit! Bine, mă, 80! Bă, da, l-am făcut și 80. Vezi, m-a bătut rău. Muci! Da? M-ai făcut ce muci? Bă! A? De tot o să tăiem partea asta, nu? De tot o să tăiem partea aia, nu? Bă, 5 HP, filmați, 5 HP. Ce și eu? Ce HP? 5 HP mă avea. 5 HP mă avea, băieți. 5 HP mă avea. Bun. Păi normal, că ce mai tare. Băți. Wow, n-am să-i dau lamă. Eu n-am scopul. Bă.